Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună savarine cu ciocolată, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru aluat vom avea nevoie de 2 ouă, 200 de grame de făină, 130 de ml de lapte, 50 de grame de unt topit, 25 de grame de cacao, 20 de grame de zahăr, 10 grame de drojdie proaspătă și puțină sare. Iar pentru sirop și decor vom avea nevoie de 400 de ml de lapte, o jumătate de litru de fișcă vanilată și îndulcită la Dorna, 200 de grame de ciocolată, 100 de grame de zahăr și 20 de grame de cacao. Pentru început ne vom ocupa de aluat, așa că voi pune laptele călduț într-un bol mai mare. Laptele trebuie să fie călduț, dar nu fierbinte, adică să nu ne ardă la deget. Dacă laptele este prea fierbinte, atunci drojdia nu-și va mai face efectul. Peste lapte voi adăuga zahărul, amestec puțin cât să se topească și voi adăuga drojdia. O amestec și pe ea cât să se dizolve. Când drojdia s-a dizolvat, putem adăuga untul topit și răcit la temperatura camerei, ouăle care sunt și ele la temperatura camerei, înlocuim lingura cu untel și amestecăm foarte bine totul. Adăugăm apoi făina, cacao și sarea și le amestecăm și pe ele foarte bine. Când aluatul s-a format, îl amestecăm foarte bine cu lingura pentru aproximativ 5 minute, cât să devină suplu. Când aluatul arată cam așa, înseamnă că este gata, așa că îl acoperim cu folie de plastic și lăsăm să crească pentru aproximativ 40 de minute. Aluatul a crescut foarte frumos, așa că îl amestecăm puțin cât să îndepărtăm aerul. Apoi, voi umple cele 6 forme de savarine în mod egal. Nivelez aluatul cu o linguriță și îl las din nou să crească pentru aproximativ 20 de minute. Aluatul a crescut din nou, așa că voi pune formele la cuptor în cuptorul preîncălzit la 160 de grade pentru aproximativ 25 de minute. Savarinele s-au copt, așa că le voi lăsa să se răcească complet înainte de a le însiropa. Pentru sirop nu trebuie decât să punem toate ingredientele într-o cratiță, așa că voi începe cu laptele. Voi adăuga ciocolata, care este amăruie și are 52% cacao, zahărul și la final cacao. Amestecăm totul foarte bine și așteptăm ca toate ingredientele să se dizolve, iar siropul să fiarbă. Siropul de ciocolată este gata, așa că îl vom lua de pe foc și cu ajutorul lui vom însiropa fiecare savarină. Vom scufunda savarinele complet răcite în siropul fierbinte și voi lăsa fiecare savarină în sirop pentru aproximativ 1 minut. Când savarina s-a îngreunat, înseamnă că s-a însiropat, așa că o voi scoate din sirop și o voi pune înapoi pe grătar. Voi proceda în același fel și cu celelalte savarine rămase. După ce am însiropat savarinele, voi tăia un căpăcel deasupra, fără să-l desprindem cu totul. Deci tăiem cam 3 sferturi. Voi continua în același fel și cu celelalte savarine. Pentru decor, vom măsura pentru început o jumătate de litru de fișcă naturală și îndulcită la Dorna, punem frișca în bolul unui mixer și o vom bate la viteză mare până când se va întări. Avem grijă să nu o batem excesiv pentru că se poate tăia, fiind frișcă naturală făcută din smântâna laptelui de vacă.
Frișca este foarte rece și trebuie să o ținem la frigider pentru cel puțin 12 ore înainte de a o bate. Pe lângă frișca naturală vanilată și îndulcită la Dorna de 1 litru, găsim în comerț și varianta de 200 de ml. Frișca este gata, cam așa va trebui să arate, foarte fermă și foarte bine bătută. O voi pune acum într-un poș, iar apoi voi decora savarinele. Am însiropat savarinele și le-am lăsat să se scurgă foarte bine, au ajuns și la temperatura camerei, deci siropul nu mai este deloc cald, așa că le putem umple cu frișcă. După ce le-am decorat cu frișcă, voi pune savarinele la frigider pentru cel puțin o oră înainte de a le servi. Dragii mei, savarinele cu ciocolată sunt gata, le-am scos din frigider și le-am servit, arată absolut minunat, sunt delicioase, foarte bine însiropate și au o aromă delicioasă de ciocolată. Frișca completează perfect acest desert, iar combinația este una delicioasă. Sper din suflet să le încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!